Hei, toată lumea, sunt Antona și mi-am luat și eu Assassin's Creed. Bun, am făcut ieri misiuni normale și acum încep cu altele. Plus că acum m-am oprit, că trebuie să fac filmare. Bun, deci am terminat misiunea. Și acum... Oh, da! Și acum se încarcă. Așa. Stai puțin. Se vede mai bine. Așa, trebuie să merg la bow ăsta. Ce vrea? Etotelc. Etotelc. Așa. Skip cinematic. Nu mă interesează. Așa. Bine, bine, bine. Enter back page. Bine. Așa. Așa, hai încarcă. Bun. Control face in Oh! Cea mai grea misiune. Oh, bă, dă-te, bă, că eu mă uit în altă parte, lol. Haide. Așa. Lol. Lol. Da. Stați. Puțin. Așa. A fost o chestie. Bun. Unde am rămas? Da. Nu, deci pe aici nu reușesc. Aici e blocat. Mai bine o luăm pe jos. Așa. Nu, bă, vreau. Și acum să fugim. Uite-l, îl văd. Lol. Așa. Ce vrei, bă, urtule? Op. Ups. Haide. Bun. O luăm pe aici. Ma, deci îmi place la nebunie. Uite-l, bă, e în afara orașului, bă. Pe bune. Înseamnă că trebuie să iau un cal. Am urcat. Am niște oameni cu cal. Adică am deja cal acasă. Da, ce să mai... Acum trebuie să mai caut și casa. Nu. Mai știu eu unde mi-e casa. Lol! Gardian, dați-vă la o parte. Vreți bătaie, a? Bă, prostilor. Uite-te. Uite. Așa. Ce faceți, mă? Lol. Warning. Yeah. Prostule. Haide. Prostule. Așa, mortule. Uite, avem pe ăștia. Prostule. Acum pe ăsta și scăpăm. Mort. Bun.
Cum să urcăm? Așa. Eagle Vision. Bun. Am trecut de proști ăștia. Doi. Așa. La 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 la. Bun, deci am ajuns acasă. Așa. Shift. Bă, îmi dai calul puțin? Nu vrea. Hai că ne ducem să luăm calul meu. Dă-te puțin. Hai bă, dă-te, bă, urto. Așa. Ori mi-a lăsat aici calul, ori deci nu mai e aici calul meu. Bă, dar cine l-a luat? Deci trebuie să mă duc acasă ca să-mi iau calul. Bine. Bun. Uite în casă. Asta e casa mea. Hai să locuiesc și eu pe mână. Shift. Haide. Care că? Haide! Haide! A, bă, dați-mă la o parte, bă! Mamă, ce l-am dărmat pe ăla. A, bă, la o parte, mă! Lol. Uee! Bă, Baco! Ia, fiți atenți! Up! Yeah! Ia, merge să peste asta. Da. Mă mere să mă împiedic. Yeah. Lol, se face noapte. Moneta sau... A, uite-l. Bun, cal stă aici. Stau. Praf de pușcă. Îmi iau pușca. Lol, pum. Am.
Așa. Am omorât. Bam, trag cu pușca. Așa. Cine o fi ăsta? Nu știu. Lol. Am venit și câteva repede. Wow! Acum, aoleu, m-au văzut. Uite-l pe ăsta! Lol, sunt în luptă. Na. Stați puțin. Așa. Presum. Fugi! Că mor! Uite. Fugi! LOL! Disturbed! Fugi! LOL, e cam greu să fug de gardian. Da, lasă, pe care avem niște treabă. Aoleu, alt gardian, pe bune. Asta îmi trebuie. Hai, mă, urcă! Leu. Haide. Yes, am scăpat. Ha. Ah. Bun. Lol. Ah, trebuie să merg la dână. Da-te, bă, fiu, prostule. Unde, mă? Hai, bă. Uite căluțul meu a ajuns acasă. Hai să mergem până la doctor, mă. Trebuie să-mi iau niște viață. Hell no. Except healed. Bun, backstage. Gata. Bun. Up. Bun, cam asta a fost tot. Revin cu episodul 2. Pa, pa! Stați!